făcut? Anastasia, ce-ai făcut? Cum ai mâncat bucata aia de ciocolată, mami? Ce ai făcut? Tu ești toată murdară de ciocolată. Anastasia, mică, tu ești o fetiță, ești domnișoară și tu faci așa. Anastasia, Anastasia, Настюш, ia uite mami încolo. Anastasia, Anastasia, hei. Cine e acolo? Cine e acolo? Dar nu se poate că ești cu mâinile toate de ciocolată, mami. Scumpă, ești toată în ciocolată. Da, ce e acolo? Aoleu, aoleu, ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Cum ai putut face asta? Cum ai putut face așa ceva? Anastasia, scoate degetele din gură. Nu se poate, că nu-i frumos. Nu-i frumos, nu-i frumos. Cine e aici? Dai pupșor? Dai la toți pupșor? Un pupic? Vă iubesc. Da? Vă iubesc. Vă iubesc. Vă iubesc. Da? Ești bravo. Ești bravo. Și acum mergem să spălăm mânuțele? Hai să mergem să spălăm mânuțele. Ești bravo, bravo. Hai spune. Pa! Hai, pa! La revedere, Anastasia. La revedere, uite, ești aici. La revedere, da. La revedere.